Dacă vrei și tu ca la 22 de ani ai tăi să dai salarii la proprii tăi angajați, urmărește acest cont deoarece este perfect pentru tine. Bine v-am găsit, dragilor, la un nou daily vlog. Astăzi este o zi mare, este cea mai așteptată zi pentru toată lumea, deoarece este ziua salariilor. La noi la Fițușca, la compania noastră, lanțul de magazine, avem salariile fixe. Astfel avem o dată la jumătatea lunii, în 15 și o dată în 30 sau 31. Și aici avem, dragilor, nu o să vă arăt sumele, avem o geantă plină de bănuți și urmează să mergem să dăm salariile la angajați. Este ultima zi de lucru deoarece mâine este duminică și vin Paștile. Așa că vă urez la toți, dragilor, Paște fericit, la toți abonații mei și la toată lumea, chiar dacă nu mă urmăriți, Paște fericit tuturor. Și, dragilor, fiți oameni mai buni după aceste Paști și puteți fi și chiar de acum, să începem să fim cât mai buni, să nu mai fim așa răi, deoarece omenirea în ziua de astăzi este foarte rea. Deci haideți să fim oameni mai buni cu toți, să lăsăm invidia deoparte și să muncim toți pentru visele noastre. Haideți să vă povestesc și cum a fost primul meu salariu pe care l-am dat. Am început această activitate, cum am zis, la 18 ani, un magazin, și acum urmează să deschid un lanț de magazine în toată România. Deci haideți să trecem la poveste direct, un mic story time. Primul meu salariu pe care l-am dat la angajații mei a fost la 18 ani. Pentru mine a fost o bucurie, deoarece am avut potențialul, să spun așa, să pot să dau salariul la 18 ani la o persoană și m-am simțit atât de mândru de mine că am putut să fac chestia asta. Deci dacă eu pot, și voi puteți. A fost un sentiment de nedescris. Într-adevăr, nu aveam destule cunoștințe cu ce se mănâncă acest lucru. Credeam că doar trebuie să dai niște bani și atât a fost tot. Nu, adevăratul fapt este că trebuie să faci mult mai multe. Pe lângă banii ăia sunt o grămadă de acte care trebuie completate și semnate de către angajat. Deci nu credeți că este așa simplu, doar dați banii și atât. Nu, mai sunt o grămadă de făcut pe lângă bani. Aia este partea cea mai simplă, aia toată lumea poate să facă. Bine, marile firme au departamente de salarii, departamente de tot. Noi asta facem, noi suntem români, dragilor, noi muncim la propriul nostru brand și ridicăm de sus. Probabil într-o bună zi o să avem și noi departamente, de nu o să mai fac eu atâtea treburi, dar până atunci cât pot și cât duc, fac eu tot ce pot. Deci, ne revedem. Acum mergem cu marfă la Gura Râului, mergem la al doilea magazin, unde avem un magazin alimentar. Zilnic ducem marfa acolo, deoarece avem vânzări foarte bune. Și să menționez că stocurile de marfă la Fițușca sunt epuizate, deci am reușit la lumânări ca niciodată să dăm sold out. Deci nu mai avem gram de lumânare. Mai avem un singur palet de lumânări, care și acela astăzi va fi gata. Vă mulțumim că alegeți să cumpărați de la noi un brand 100% românesc cu capital românesc și vă mai așteptăm în continuare. Acest videoclip o să fie ori un daily vlog normal, ori un daily vlog educativ. Vă mulțumesc pentru suma de 124 de abonați, am crescut în 4 zile, am crescut foarte rapid, am făcut aproape 100 de abonați, 80 de abonați în 4 zile. Enorm pentru mine și vă mulțumesc enorm de mult. Înseamnă că ceea ce fac eu vă place și vă atrage din moment ce vă abonați. Și am văzut multe comentarii. Nu uitați să lăsați și un comentariu, că dacă lăsați un comentariu mă ajutați și pe mine, că îmi urcă YouTube-ul videoclipul mai sus. Și să ajungă la toată lumea acest videoclip, acest cont în care eu vă prezint cum eu o să cresc un brand local să devină național și poate și internațional, cine știe. Ne auzim. Și am dat salariile, am ajuns în depozit în magazin să ne facem stocurile, să vedem ce mai trebuie să comandăm și, cum am zis, ne-ați dat sold out la lumânări. Haideți să vă arăt și vouă și după aceea începem cu niște comentarii sau să vedem cum se vor numi. Uitați-vă, rafturile din depozit sunt goale, paleții goi în magazin. Numai modelul acesta de lumânări mai avem la raft. Acesta a venit ultimul și da, circulă pe internet și tot văd pe internet și pe TikTok
postări cum că viața de antreprenor este una foarte ușoară. Și de ce zic că este foarte ușoară? De ce zice lumea că este foarte ușoară? Pentru că toți antreprenorii zic în felul următor: dacă ești antreprenor, zilnic vei merge în excursii, ai o viață foarte ușoară, fără stres, fără nimic. Și aici vin chiar eu și spun că nu este așa. Vă zic din propria experiență, de la 18 ani am devenit antreprenor. La 22 de ani, acum în prezent, sunt în continuare antreprenor și vă spun toate trăirile mele pe acest canal. Veți găsi transparență în business 100%, fără edituri, fără definiții și mai știu eu ce. Deci, cum am zis, la mine veți găsi transparență 100% și natural. Natural, dragilor, că asta prinde acum, natural. Nu mai stau să fac alții definiții, mergem în studio, facem nu știu ce, videoclip cu script, natural. De asta m-am bazat pe acest canal, pentru că n-am văzut pe nimeni în piață să facă natural despre business în momentul de față, filmându-se. Deci, vedeți, eu nu mă aflu în costum, nu mă aflu în nimic. Mă aflu în haine de muncă, la mine în depozit, încercând să-mi duc brandul meu Fițușca, un brand local care a devenit național și din național încerc să fac internațional. Un brand cu capital 100% românesc. Și haideți să trecem direct la subiect. Viața de antreprenor nu este ușoară, deoarece necesită mult timp, multă dedicare, mai necesită foarte mult efort, ai un stres foarte mare, nopți nedormite și haideți să vă arăt cum este somnul meu în ultimele 6 luni, media mea de somn. Stați așa că am pregătit tot ce trebuie, o poză pentru dumneavoastră, sau stați să intru direct în aplicație, să nu ziceți că fac poză și editată sau ceva. Deci intrăm în aplicație, intrăm la scor de somn și vedem aici, stați așa, ultimele 6 luni, da? Uitați-vă. Este aplicație, da? Pot să dau. Uitați. Pot să umblu, da? Nu este sănătatea. Așa este aplicația de pe iPhone. Deci în ultimele 6 luni, 4,5 ore de somn. Stați că s-a întâmplat. Așa, acum aici. Da? 4,5 ore de somn, uitați. Media de somn pe noapte. Deci, cum am zis, viața de antreprenor nu este ușoară. Într-adevăr, poți să mergi în vacanțe, dar nu mai mereu, deoarece necesită să fii la tine în business o prezență de minim 90% ca să iasă totul bine. De ce necesită această prezență 90%, cum am zis eu? Când vedeți pe rețele de socializare că mulți antreprenori ies din business și zic că toată lumea să scalăm business-ul, facem exit din business și digitalizăm tot. Da, într-adevăr, poți digitaliza tot, dar haideți să zic o chestie pe care eu am observat-o. Această digitalizare vine și cu minusuri. Nu o să mai iasă exact cum vrei tu. Dacă, de exemplu, eu digitalizez acest business pe care eu l-am acum, de lanțul de magazine, nu va mai ieși exact cum vreau eu să iasă, adică să ofer prețuri mici și aceeași calitate timp de 365 de zile pe an. Pentru că intervin anumite costuri. Atât timp cât eu mă ocup 100% în business și sunt prezent minim 90% în acest business, o să iasă cum vreau eu. Deoarece nimeni nu poate să știe ce am eu în cap și ce vreau eu să fac. Doar eu știu ce pot să fac și ceea ce vreau să fac. Deci într-un business cel mai important este să fii prezent minim 90% din timpul tău, să ți-l dedici acestui business. Și vă spun din propria experiență, deoarece am fost absent și eu din afacerea mea mult timp când mergeam în vacanțe sau când aveam timp liber. Și vă zic eu că rezultatele nu erau aceleași față când eram prezent în afacere. Da, o să vină timp. Da, o să vină timpul când o să faci exit din propriul tău business. Acel timp va veni când tu nu vei mai avea timp absolut deloc de tine sau să te ocupi de business. Și
cum poți să faci acest exit din business. Ori cedezi sau vinzi acțiunile tale, ori cedezi o parte din acțiunile tale sau vinzi direct tot business-ul. Eu, dacă ar fi să nu mai pot și familia mea să nu mai vrea să menținem această afacere de familie sau să continue viitorii mei copii să continue afacerea, o să fac un exit când nu voi mai putea și o să păstrez acțiuni ca să pot trăi din dividende. Deci nu o să vând absolut toate acțiunile, ci o să mai păstrez și eu să pot să trăiesc din această afacere. Chiar dacă am vândut, trăiesc și din ce am vândut și din ce o să mai am. Deci, cea mai bună variantă pe care eu o să aleg în viitor este să mai rămân în business, nu cu toată mâna, ci cu un singur deget, dacă nu mai pot. Și să nu mai mă ocup eu 100%, să se ocupe viitorul CEO al acestui business. Deci, recapitulăm, într-un business trebuie să ai un caracter foarte tare și foarte puternic, deoarece intervin nopți nedormite, stres la maxim, o să ajungi în spital, o să ai burnout-uri, o să ai foarte multe pe parcursul tău de antreprenor. Deci, ăsta e doar începutul la mine, câțiva ani, 4 ani, ăsta e doar începutul. Ce va urma, doar eu vă știu și voi, care veți fi non-stop lângă mine, deoarece eu fac aceste videoclipuri, cum am spus, le fac fără niciun script, le fac transparente și, cum am zis, le fac absolut naturale, deci fără definiții, că toată lumea în ziua de astăzi ești la un click distanță de cuvânt definiția la antreprenor. Dai la inteligența artificială, îți face definiția la antreprenor în 5 minute, ești totul informat cu ce este o afacere, care sunt punctele cheie, punctele swap, tot. Ești informat, că doar de asta există inteligența artificială. Dar cel mai greu este să-ți faci chiar tu management. Inteligența artificială zice cum să ți-l faci, cel mai greu este să-l pui în aplicare și acolo observ dacă ești născut să fii un antreprenor sau nu. M-ați întrebat mulți, nu doar cei de pe YouTube, ci și cei de pe TikTok, cum îmi fac, iau că facem și deranj aici în magazin, în depozit, cum îmi fac eu afișele pe partea de design, cum este acesta, sau noul orar. În primul rând, eu folosesc două tipuri de inteligență artificială și nu spun că este o cheltuială. Deci la mine inteligența artificială, AI-urile, nu este o cheltuială, ci este o investiție. Cel mai prost lucru este să zici în momentul ăsta, în 2026, că inteligența artificială este o cheltuială pentru tine. Pentru mine este o investiție. Fără inteligența artificială nu putem face nimic în momentul de față, deoarece digitalizăm brandul, cum am zis. Nu 100% cum facem să nu mai fim prezenți, ci îl modernizăm. Mai pe scurt sau mai pe înțelesul dumneavoastră. Deci ați văzut acel afiș, haideți să vă arăt cum ne creăm noi afișele. Prima dată intrăm în Cloud și zicem să ne genereze în felul următor un prompt care să ne facă template-ul pentru ChatGPT, să ne genereze un PNG cu acea ofertă pe care ați văzut-o dumneavoastră că v-am arătat-o. Și după intrăm în ChatGPT și dăm acel prompt. După ne generează un PNG. Iar PNG-ul ăla, noi mergem frumos în ChatGPT și scriem cum ai generat acest PNG. Dăm toți pașii, ce culori ai folosit, cum ai folosit aia și mergem efectiv, deschidem Photoshop-ul și îl facem de la zero. Haideți să vă arăt cum a generat ChatGPT-ul un orar de sărbători. Stați așa, că intrăm acum în el, un pic. Acesta este orarul pe care ni l-a generat ChatGPT-ul, da? De sărbători, de Paști. Și acesta este orarul pe care l-am făcut noi în Photoshop la fițușca. Deci acesta este rezultatul final. Practic, noi în inteligența artificială ne folosim doar de inspirație. Deci numai inspirație. Fără inteligența artificială nu putem face nimic, deoarece noi ne inspirăm din inteligența artificială. Și haideți să vă zic și eu de ce nu aleg să-mi cumpăr sau să-mi angajez un grafician pentru chestia asta. Am avut în trecut un grafician și ne lua 200 de euro pe 3 afișe. Haideți să vă spun eu, de ce să dau 200 de euro pe 3 afișe, plus logo, plus tot, că logo este scump, când pot să fac abonament efectiv la Cloud cu 100 de lei, 99 de lei și este mult mai ieftin. Și Cloud mă ajută la mai multe, deci
cu 99 de lei pot să fac, este o investiție în care mă ajută nu în 5 domenii, ci în 10. Deci dublu. Deci da, spuneți în comentarii dacă greșesc prin acest lucru. Într-un business, cel mai important este să cauți metoda cea mai bună la un preț foarte mic. Cum ar fi, de exemplu, să o luăm așa logic. Dacă angajatul ăsta face același lucru cu celălalt și ăsta îmi cere mai mult și ăsta vrea atâta, de ce să nu le iau pe ăsta mai puțin când eu pot să economisesc bani și am același randament? Deci căutați același randament la un preț cât mai mic. Probabil nu este un exemplu bun cel cu angajatul, dar gândiți-o așa. Luați randamentul cel mai înalt la cel mai mic preț. Asta este cea mai bună investiție. Deci, inteligența artificială face un randament foarte bun și la un preț foarte mic, deci 99,99 lei față de 200 de euro. Da? Să ne înțelegem aici. În continuare, dacă vreți să ne mai spuneți în comentarii ce videoclipuri vreți să mai facem despre business, cum ne facem noi prețurile sau ce ne trebuie pentru prețuri. Hai să vă zic ce ne trebuie pentru prețuri. Designul la prețuri, avem un template în Photoshop în care ne încap 12 prețuri pe o foaie A4 și le tăiem noi manual. Acelea sunt prețurile la ofertă. Prețurile normale ne-am comandat un label de pe internet la 1200 de lei, parcă a fost acum 4 ani, și ne-am cumpărat cartonașe gata tăiate pentru prețuri și efectiv avem o aplicație în care scriem doar denumirea produsului, dedesubt prețul și dăm print și ne iasă cartonașele frumos așa, trebuie să le rupem și să le punem la raft. Deci nu este mare scofală, ci a fost doar nevoie de o investiție de, să zicem, minim 1500 de lei, deoarece 1200 de lei este label-ul sau imprimanta și 300 de lei bagi în tuși și în cartonașe. Deci cam aceasta este investiția pe care noi am făcut-o. Plus licența, să nu mai zicem licența, la acel program, aia se amortizează. Oricum și imprimanta și cu cartoanele se amortizează în timp. Deci nu este o mare investiție. Este o investiție necesară. Și cum am zis, într-un business, AI-ul nu este o cheltuială, ci este o investiție de viitor. Digitalizați-vă, fraților, modernizați-vă businessurile, folosiți AI-ul, deoarece în momentul de față AI-ul te ajută foarte mult. De ce credeți că multe companii concediază oameni? Deoarece AI-ul deja le ia locul. Este trist, dar AI-ul este mult mai inteligent față de alți oameni. Nici de cum noi nu o să facem chestia asta, nu o să concediem angajații ca să ne punem pe AI-uri. De ce fac ei chestia asta? Deoarece, cum am zis și eu, caută același randament la preț foarte mic. Ei o să-și maximizeze profiturile. De ce vedem în marile lanțuri de magazine deja case de marcat self-scan? Nu mai trebuie efectiv angajați. Din 10 angajați ajunge numai la unul care trebuie să vadă de acele case de marcat. Deci, cum am zis, ei caută randament mare la preț foarte mic. Chiar dacă în momentul de față o casă self-scan este foarte scumpă, pe viitor ei nu privesc chestia asta ca și o cheltuială. Pe viitor este o investiție. Se amortizează în timp, deci totul ei țin de amortizare. O casă de aia self-scan se amortizează, să zicem, într-un an, 2 sau în câteva luni la lanțurile de magazine Kaufland, deoarece au vânzări foarte mari, au încasări enorme și ei își maximizează cu chestia asta profitul, deoarece reduc cheltuiala cu angajații și introduc investiția cu self-scan-uri. Pentru mai multe informații despre business, scrieți în comentarii, eu o să dezbat acest subiect ori într-un daily vlog, ori o să fac un vlog separat doar cu acest subiect. Și acum mergem spre mall, gata treaba, gata cu tot ce ține de business, timp de 4 zile de astăzi. Bine, asta e a 4-a zi, că de miercuri începem din nou cu business-ul. La magazin de miercuri deschidem doar. Acum mergem cu bebița până în mall. Salută și tu vlogul, bebița, stai să te auzi tu, dar cu siguranță te auzi. Hello! Dar să te auzi și mai bine, să ne punem... Da, toată lumea a răcit până acum, stai liniștită, că și eu am răcit, am nasul înfundat și mă doare în gât. Bine, eu nu tușesc ca tine încă, eu încă sunt bine, dar mai iau și pe mine un pic frigurile și frisoanele și tot ce trebuie. Merem să spargem niște bănuți în mall. Am spart odată, cât am spart ora trecută? Alaltă ieri. De 1? Da. Deci în total 1800. Ok.
Și acum vedem cât mai luăm. Mai luăm ceva cadouri așa, niște hăinuțe de... Hăinuțele astea de pe mine sunt luate din mall, de la Zara. Asta... Da, păi încep Paștile. Ce? Că eu cu ăstea vin la înviere de seară. Ce? Uai, eu, deci mi-am ales ținuta bine. Sunt aproape full Zara îmbrăcat în afară de geacă și șosete. Șosete n-am de la Zara. Au Zara șosete? Nu știi? Nu contează, acum mergem să vedem ce găsim și revenim din Molescu. Și am fost în mall și am rămas dezamăgit, nu ne-am găsit absolut nimic. Nimic. Și am venit la Acum am venit la Atac sau așa, cum vreți să-i spuneți dumneavoastră, Ocean. să ne facem cumpărăturile pentru ceva alimentar de seară, deoarece am uitat eu de la Fițușca să cumpăr. Îmi cer 1000 de euro scuze, bebița. Da. Și o să fac o nebunie. Euro, scuze. O să fac o nebunie. Voi o să vedeți imediat pe vlog ce o să fac. Mi-am găsit parfumul preferat. Nu l-am mai găsit în depozitele Douglas, dar l-am găsit în magazinele Douglas. Așa că o să vedeți pe vlog imediat ce achiziție o să fac. Și așa economisiți bani într-o firmă cumpărând aparate de astea self-skin. Și în sfârșit am reușit să achiziționez acest parfum, parfumul meu preferat, Chanel Bleu de Chanel de la Paris. N-am găsit alt parfum mai mare, am vrut modelul ăsta neapărat parfum doar, nu apă de toaletă, deoarece parfumul este mult mai consistent în miros și ține mult mai mult. A fost 683 de lei acest parfum la 50 de mililitri. Și acum, dragilor, mergem spre casă, mergem să edităm acest vlog foarte rapid. A fost un daily vlog nici scurt, nici lung, ci un daily vlog mai mediu. Bebița încă nu știe ce am filmat, dar va afla când se va uita. Nu o să-i spun, o să o las să se uite la tot daily vlogul. Bebița este fanul meu numărul 1. Scrieți în comentarii dacă mai vreți genul ăsta de vloguri. De exemplu, să facem un vlog așa fulger, ce facem într-o zi, așa, în 24 de ore. Și noi o să vă facem. Deci, cam atât cu acest daily vlog. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, iar desigur, noi ne vom vedea data viitoare la un nou vlog și Paște fericit la toată lumea!